A fost odată ca niciodată. Într-un sat mic, ascuns adânc în munți, trăia un tânăr pe nume Achio. Mintea lui era mereu neliniștită, plină de gânduri și griji care nu îi dădeau pace. Această furtună interioară îi afecta întreaga viață, iar Achio tângea după liniște. Își dorea să învețe cum să-și golească mintea și să găsească pacea adevărată. Într-o zi, a auzit despre un bătrân călugăr înțelept, maestrul Zen, care locuia într-un templu retras, pe vârful unui munte înalt. Se spunea că acesta avea o înțelepciune profundă și putea ghida oamenii pe calea iluminării. Fascinat de aceste povești, Achio a decis să pornească într-o călătorie spre templu pentru a afla secretul minții liniștite. Drumul era anevoios, plin de poteci abrupte și periculoase. Dar Achio nu s-a lăsat descurajat. După zile întregi de călătorie obositoare, a ajuns în fața templului, unde a fost întâmpinat de maestrul Zen, care radia o liniște profundă. Am venit să caut îndrumare, a spus Achio, făcând o plecăciune respectuoasă. Doresc să-mi golesc mintea și să găsesc pacea. Mă poți învăța? Maestrul a zâmbit blând și l-a invitat să se așeze lângă el. Golirea minții nu este ceva ce poți forța sau grăbi, a spus el cu voce caldă. Este un proces care necesită răbdare, disciplină și introspecție. Ești pregătit pentru această călătorie? Achio a dat din cap hotărât, simțind un licăr de speranță. Primul lucru pe care maestrul Zen l-a învățat a fost arta prezenței. L-a condus pe Achio lângă un râu și i-a spus: stai aici și privește apa. Nu analiza, nu judeca, doar observă. La început, Achio s-a străduit să-și oprească gândurile rătăcitoare, dar cu timpul a început să observe detalii pe care nu le văzuse niciodată. Modul în care apa se mișca ușor peste pietre, cum se adapta mereu la obstacole, fără să opună rezistență. Atunci a înțeles, gândurile sunt ca râul, vin și pleacă, uneori liniștite, alteori agitate. Nu trebuie să te agăți de ele, ci doar să le lași să curgă. Într-o zi, maestrul l-a dus pe Achio într-o grădină plină de flori colorate pentru a-i arăta a doua lecție, și anume arta renunțării. În mijloc, un copac de cireș își legăna ramurile în adierea vântului. Privește copacul, a spus maestrul. El este puternic, dar nu rigid. Se lasă purtat de vânt, dar nu se frânge. Achio a urmărit cum petalele florilor de cireș cădeau ușor, purtate de vânt. În acel moment a înțeles o altă lecție valoroasă. A te agăța de gânduri și atașamente duce la suferință. A învăța să le lași să plece aduce pacea interioară. Testul final. Furtuna interioară. Într-o noapte, o furtună puternică a cuprins muntele. Tunetele răsunau, iar ploaia lovea nemilos templul. Cuprins de teamă, Achio a alergat la maestru. Bătrânul călugăr stătea liniștit în sala de meditație, nepăsător la haosul din jur. Așează-te lângă mine, i-a spus calm. Privește furtuna, dar nu te lăsa înghițit de ea. Achio a închis ochii și a ascultat ploaia. Inima îi bătea repede, dar cuvintele maestrului i-au răsunat în minte. Furtuna din tine este la fel ca furtuna de afară. Nu o respinge, nu te lupta cu ea. Accept-o și lasă-o să treacă. Atunci Achio a înțeles adevărata lecție. Pacea nu vine din lipsa gândurilor, ci din acceptarea lor fără frică sau atașament. Lunile au trecut, iar Achio a continuat să învețe, devenind tot mai calm și echilibrat. Într-o zi, maestrul i-a spus:
Ai înțeles că mintea nu trebuie golită de gânduri, ci umplută cu liniște. Acesta este adevăratul secret. Cu sufletul împăcat, Achio s-a întors în satul său, unde a devenit un ghid pentru alții, împărtășind lecțiile maestrului Zen. Anii au trecut, iar numele lui Achio a ajuns cunoscut în multe locuri. Oamenii veneau de departe pentru a învăța de la el, iar el, cu smerenie, le spunea mereu: adevărata liniște nu vine din afară, ci din propria voastră inimă. Într-o zi, bătrân, Achio s-a așezat sub cireșul său preferat și a închis ochii. Simțea adierea vântului și petalele plutind în aer. Cu un zâmbet liniștit, a înțeles că viața însăși este un dans al acceptării, al renunțării și al păcii interioare. Și astfel, povestea lui Achio a rămas vie, inspirând generații întregi să caute liniștea în mijlocul furtunilor minții lor.